Doamne, ne aflăm practic în locul unde se află nestematele Bibliotecii de Medicină și Farmacie Grigore Popa din Iași. În fața noastră sunt o serie de exemplare unice, într-o locație unică, cu o istorie și o tradiție aparte pentru Iași. Aveți dreptate. Așa cum ați spus, vă aflați într-unul din locurile, din puținele locuri din Iași, un loc plin încărcat de cultură și de istorie. Clădirea în care vă aflați și unde actualmente funcționează Biblioteca Centrală a Universității de Medicină și Farmacie Grete Popa, inițial aici a funcționat la 1841 prima școală de arte și meserii din România. Porțile acestei școli s-au deschis la 1 iulie 1841 în prezența domnitorului de atunci, Mihail Sturza, de fapt și a inițiatorului, Gheorghe Asache. De fapt, el a pus bazele acestei școli. Asta așa ca să o luăm puțin mai... să dăm puțin la o parte, știu eu, cortina timpului. Tot aici, pentru o perioadă scurtă de timp, a locuit și familia Micle. Știu eu, așa ca o mică poveste, Eminescu, nu odată, se spune că venea și se așeza sub stejarul pe lângă care dumneavoastră ați trecut, privind la geam, poate apare Veronica. A fost odată ca-n povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești o prea frumoasă. Și era una la părinți și mândră în toate cele cum e fecioară, între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți apasă și îndreaptă lângă fereastră, unde în colț înceatul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări, corăbii negre dulci. Ca bibliotecă funcționează de la 1882 și s-a format prin donațiile făcute de medicii de atunci, de la Spitalul Sfântul Spiridon din Iași. S-a numit ulterior Biblioteca Institutului de Medicină și Farmacie Nebagdazar, iar din 1991 Biblioteca Centrală a Universității de Medicină și Farmacie Grete Popa Iași. Grigore Popa fiind unul din cei mai importanți profesori de anatomie umană. Tot aici a funcționat prin anii 71-72 și laboratorul de Facultății de Farmacognozie și botanică farmaceutică chiar, unde acum sunt depozite. Ne pomeneați la un moment dat de faptul că aici s-ar afla un așa cum v-am spus, la 1 iulie 1841 și-a deschis porțile Școala de Arte și Meserii, prima din România, în prezența domnitorului de atunci, Mihail Sturza, și se spune că chiar la temelia acestei clădiri s-ar afla documentul care, să zicem așa, reprezintă actul de naștere al acestei instituții, să spun așa. La început, funcționând ca școală de arte și meserii, au funcționat mai multe ateliere de tinichigerie, de fierărie, ceea ce este important, să spunem așa, și mie îmi place foarte mult să spun, pentru că poate puțină lume știe și cred că în fiecare zi trece pe acolo, cel puțin studenții, atunci când urcați dealul Copoului și
Știu eu, poate pentru câteva minute vă aruncați privirea și vă uitați la acele felinare din fața universității care sunt executate din fier forjar. Ei, trebuie să vă gândiți că acele felinare sunt aici, executate de elevii de atunci. Asta mi-mi place foarte mult să spun. Este numai un colțișor, Căiașul colcăie de istorie și de cultură. Făcând paralele și trecând acum în vremurile astea contemporane, cum învolburate, și o atmosferă plăcută, studenții? Da, noi am încercat, adică conducătorul bibliotecii, pe care l-ați cunoscut, doamna director, doamna profesor Viorica Scutaru, i-a încercat cu așa cum a spus, în aceste vremuri tulburi, învolburate, așa cum a făcut eforturi enorme ca să ridice standardele bibliotecii noastre la standardele unei biblioteci adevărat europene. Adică, dacă tot am ajuns aici, după cum ați observat, ea este dotată cu o sală media, cu calculatoare, cu, știu eu, săl de lectură. Intrarea se face pe bază de permis, se achiziționează baze de date online, avem și colecții pe suport print și audio-video, avem și wireless, suntem dotați și încercăm pe cât posibil să răspundem tuturor cerințelor studenților și nu numai studenților, profesorilor noștri, cadrelor didactice în general, ca să, tocmai pentru a oferi o cât mai bună documentare și informare la zi, dacă se poate. Și așa cum pomeneați dumneavoastră, uneori vara, trecând pe aici, în curtea de la intrarea în bibliotecă, se poate spune că este un aer de boem, care... undeva plutește în atmosferă. Exact. Eminescu de undeva de sus vă vede. Și inclusiv Veronica Micle. Da, de undeva de sus tronează. Cum a spus și dumneavoastră, un nis de romantism. O boare de romantism. Exact, o boare de romantism, da. Și, care și ea contribuie la, într-adevăr, ceea ce reprezintă o atmosferă de lectură, de inspirație. Da, ar trebui să ne... Adică, știu eu, cum ați spus, vara, ce este mai plăcut? Să stai să iei o carte sub stejar, ați văzut, sunt și mese și de ce nu poate ca, știu, în compania unei cafele să stai să studiezi. Și poate, așa cum spunea și doamna directoare, cum au plecat atâtea povești de dragoste care au dus inclusiv la apropierea unor tineri până la căsătorie, de ce să fie un loc al iubirii și al punctului de unde pot pleca idile și sentimente frumoase și înălțătoare, da, și curate în această lume atât de amestecată. Trecem la bogățiile pe care le avem expuse aici în față și să vorbim un pic de istoria, una dintre cele mai valoroase și mai interesante lucrări pe care le avem în panoplia aici prezent. Cum spunea și colega mea, tot fondul de carte veche pe care îl deține Biblioteca OMF este obținut din donații. Avem cărți începând cu 1607, Opera Omnia, avem atlase botanice de o valoare extraordinară, lucrate manual. Avem tratate, dicționare, tot ce era la vremea aceea revoluționar, muncă de cercetare, ce să spun, tot ce era mai excepțional la momentul respectiv, noi deținem acum. Adică revoluția de la momentul acela în domeniul medicinei se află și în biblioteca noastră.
Ce să vă spun, exemplarele noastre sunt deosebit de valoroase, mii, zeci de mii de euro. Suntem foarte mândri de ceea ce avem. Urmează să stabiliți și dumneavoastră importanța lor în momentul în care o să le vizionați. Și nu neapărat cărțile care sunt aici, dar și oamenii care au grijă de aceste exemplare și pun suflet în ceea ce fac, vă dau o valoare și mai mare lucrurilor frumoase pe care le avem aici. Sigur că da, pentru că dacă nu o să avem grijă de tot acest patrimoniu, el se va pierde și este foarte păcat, nu se mai poate niciodată achiziționa de niciunde. Biblioteca noastră mai deține și tezele de Iași susținute de profesori universitari ai universității noastre. Le avem și pe ele aici. Avem primele 5 exemplare intrate în bibliotecă, primele 5 teze susținute la OMF Iași, IMF cum era atunci. Mai avem un exemplar rar din profesorul Țaicu, care reprezintă autooperație de hernie. El și-a făcut singură operație de hernie, este foarte interesant de văzut, cu fotografii, cu aplicație. Și ce să vă spun, totul este deosebit, totul este special, totul merită o atenție deosebită și o discuție în sine. Acum... Cum este să lucrați într-un loc aparte, într-un loc în care, răsfoind paginile unui exemplar de la 1607, putem să simțim ceea ce gândeau poate sau să ne apropiem de simțirea unor oameni de acum aproximativ 400 de ani, adică aproape jumătate de mileniu. În primul rând este fascinant că toate aceste exemplare au rezistat în timp, datorită, știu, materialelor folosite, a hârtiei speciale, a cernelurilor speciale. Poate dacă nu erau așa de bine făcute, atunci noi nu ne bucuram astăzi de ele. Nu știu dacă ceea ce se mai face astăzi ar putea fi regăsit în 400 de ani. E frumos și ca spațiu, e intim, e elegant. Și sunteți o bibliotecă aparte, pentru că sunt foarte mulți studenți străini. Da, sunt într-adevăr. Israelul, Grecia, Tunisia, Malaezia, din foarte multe țări avem studenți. Italia mai nou a început să trimită studenți în universitatea noastră. Și vă dați seama că sunt studenți care frecventează pe limbă română sau pe limbă engleză sau pe limbă franceză și automat biblioteca trebuie să pună la dispoziție absolut tot materialul necesar. La curs, la lucrări practice, la atlase. O adevărată carte de vizită a Iașiului pentru întreaga lume. Am putea denumi acest spațiu în care ne aflăm. Și noi vrem să credem la fel și ne străduim pentru asta.